Bună ziua, dragii mei! Bun găsit la un nou canal, la un nou episod, cel mai nou episod, primul meu episod. Primul episod, normal. Primul episod, cam greu. Așa. Stai că ăsta e un cont mai mititel, așa. Luăm pe ăla. Așa. Avem un nou canal aici. Sunt începători, dar na. Avem și noi croulică. Aici e 21 rang. Este de toate de până. Nu-i problemă de război. Ce m-a pus la Solo Showdown și m-a de căcat. Nu știu. Frank, nu mi-o călțat la alțare. N-are treabă. Rico, no. Unde ești, bărle? Se pup la portofel. Așa, Solo Showdown. Ia. Să începe. Bă, dar nu mă omor. Ce rușinare. Nu e problemă. Nu-i bombare. Încercăm cu nouă carte nu am. Ești nebun. Încercăm cu Mr. P. Avem și skin-uleț pe el. Am cravata, mă. Le luăm pe astea două de aici, știi cât s-m-a dus să mă omoare și ea. Bă, da, Mr. P de dublu damage, vedeți. A venit balonul, please me. Aoleu, l-a luat. Uite-l, vede că făi, eu vorbesc cu tine. Două hituri, încă unul. Nu știu care încă unul, da, hai. Hai să ținem. Aoleu. Războie. Mă, dar ce m-a luat după pelete. Lua și peretele în gură. Mamă, ce cât de bună. Dar nu ieși pe aici. Broscoi. Mă, ți-am spus. Ca în turetă șmecher. L-am omorât. Era acolo, mă. Ca în turetă șmecher. Am fost. Cartotul. Începător. Deci două. Star token. Să vedem cum a primit. Uresc mapa și aia. Aici. Asta nu prea o iubesc. Și merge, și bine merge. Crow jucam. Avem și un gadget așa. No update, no gadget. Asta am basin. Până acolo. Am asta, nu știu. Bă, aici e doar hotul. Abia așa e, vacă, bă. Gadget. Dar nu mai dă fără mine. Uite, bă, m-a axat. Dați-mi. Nu mi-ai dat, că ăsta vine pe pereche. Aoleu. Au. Du-te, bă, cu borhotul pe aici. Tu stai acolo.
Știu că ești. Hai, crezi că eu nu-ți cunosc? Eu mai vorbesc cu tine. Vezi de borhot acolo. Hai, tu nu mai culegi. Mamă, dar sunt bun. Eu sunt bun, da. Eu sunt foarte bun. Nu mai sunt. Dar vin în spate. Cu 3 în dinți. Vine și aici cu borhotul. Un hit acolo, e bun. Da, și tu. O sărit crovulic aici și am murit aici. Și frumos. E foarte frumos. Omoară-l special. Dacă t-o furat hoțul și ăla. Așa e hoțul original. Eu sunt foarte bun. Eu rup stilul. V-am rupt pilotul. V-am pilotul, m-am... Cred că mă faceți pe mine. Eu sunt foarte bun aici. Cum vedeți că am scăzut o leacă acolo așa. Nu, mulțumesc. Nu vreau să fiu deranjat. Remuncesc, nimic, niciodată nimic. Power pe share, facem, poate, nou, de acolo, vedem. Mai dăm aici unul la Braubal. Mamă, ce mapă șmecheră. Dar la mapa asta șmecheră, merge și un Braubal șmecheră. Dar el nu. Încercăm unica. Ce-a fost asta? Vine morți? Morți. Să nu vii pe mine, mă, că Măi, să aici. Ce bun ești. Eu sunt foarte bun, dar nu. Da, ești copil. Ce copil, n-am vrut să deși la film. După că n-am Bun, dragilor, ne vedem cu un alt episod data viitoare. La revedere!